What's that? My new computers. Wow, what make are they? One is Fujitsu and the other one is Acer. Which was more expensive? This one. How much was it? Almost 2,000 euros. Which shop did you buy them? I bought them on the internet. Oh, really? How did you find them? A friend of mine helped me. Hello! Salutare! Sunt Iuli de la EnglishEngleza, iar în acest nou episod din seria English in 5 Minutes, serie în care discutăm teoretic și practic chestiuni de gramatică a limbii engleze cu aplicabilitate în conversația de zi cu zi, continuăm miniseria dedicată formulării de întrebări, questions în limba engleză. Dacă în celelalte părți ale acestei miniserii am discutat despre ordinea cuvintelor în întrebările englezești, despre schimbările de structură care se petrec atunci când întrebăm despre subiectul, respectiv obiectul unei acțiuni, și am analizat și câteva întrebări WH însoțite de prepoziții și structura lor mai specială, în acest episod ne vom ocupa din nou de câteva întrebări WH, numite așa deoarece încep cu grupul WH, și vom analiza situațiile în care ele pot fi folosite atât individual, cât și însoțite de alte părți de vorbire. Este vorba despre întrebările what, respectiv which, care au sensuri similare, respectiv ce sau care, și vom discuta diferențele în utilizarea lor. De asemenea, vom avea explicații și exemple și despre întrebarea how, care are sensul de cum atunci când apare individual, dar sensul de cât de atunci când apare în combinație cu alte părți de vorbire. Această întrebare how, deși nu începe cu grupul de litere WH, este cuprinsă în grupul întrebărilor WH. La finalul acestei prezentări, dumneavoastră veți putea exprima în engleză, pe baza celor studiate aici, enunțurile: ce fel de mașină vrei? Ce culoare preferi, roșu sau mov? Cât de înalt ești? Ca de obicei, dacă apreciați ceea ce vedeți, vă invit să ne dați un like, un share sau să vă abonați la canalul nostru video dacă nu ați făcut-o deja. Deci, let's begin! Să începem! Să începem prin a reține pronunția mai specială a acestui grup WH. El este pronunțat W în cuvinte precum what, which, sau în alte întrebări precum when, când, respectiv where, unde. Dar el este pronunțat H în cuvântul, în întrebarea who, cine. Deci atenție la aceste chestiuni de pronunție. Apoi să vedem câteva exemple în care what, respectiv which, sunt folosite individual. Vom observa că sensul lor este oarecum similar, ce sau care, cu diferența că which este folosit când se subînțelege un număr mai mic de posibilități de răspuns, 2, 3 sau 4 opțiuni. De exemplu, îl folosim pe what când întrebăm pe cineva care este fructul tău favorit, preferat. What is your favorite fruit? Care este al tău favorit fruct? Deci, dintre toate fructele existente, care este favoritul tău? În schimb, dacă avem de ales dintre un număr restrâns de opțiuni, vom folosi which. De exemplu, dacă dorim să întrebăm pe care îl preferi sau ce preferi, mere sau banane. Aici oferim doar două opțiuni. Deci vom folosi which. Which do you prefer? Apples or bananas? Ce sau pe care tu preferi? Mere sau banane? Alte exemple, dacă dorim să întrebăm pe cineva ce vrei să mănânci. What do you want to eat? Ce tu vrei să mănânci? What do you want to eat? În schimb, dacă întrebăm despre două tipuri de mâncare, deci doar două opțiuni, și dorim să aflăm care este mai scumpă dintre cele două, vom folosi which și vom întreba which is more expensive? Pork or beef? Care este mai scumpă? Carnea de porc, pork, sau carnea de vită, beef. Which is more expensive, pork or beef? Un alt exemplu, dacă dorim să întrebăm care este capitala Canadei, de exemplu. What's the capital of Canada? Care e capitala Canadei? Aici l-am folosit pe is cu forma sa prescurtată, S. What's?
Care e capitala Canadei? În schimb, dacă oferim două opțiuni și dintre cele două să aleagă cel care răspunde, vom folosi which. Which is the capital of Canada? Toronto or Ottawa? Care este capitala Canadei? Toronto sau Ottawa? Which is the capital of Canada? Toronto or Ottawa? O precizare importantă. Observați că în toate aceste întrebări ne-am referit la obiecte, la lucruri. Însă când ne referim la persoane, deci la person, persoană, nu vom folosi what și nici which, ci vom folosi who, echivalentul românescului cine. De exemplu, dacă întrebăm pe cineva care este cântărețul tău favorit, deci ne vom referi la o persoană, nu vom spune what is your favorite singer, ci vom spune who is your favorite singer. Cine este al tău favorit cântăreț? Who is your favorite singer? De asemenea, și în cazul în care avem 2, 3 sau 4 opțiuni de răspuns. Ca în exemplul, cine este mai bătrân, Mike sau Paul? Who is older, Mike or Paul? Cine este mai bătrân, Mike sau Paul? Who is older, Mike or Paul? Apoi, ca și echivalentele lor din limba română, aceste întrebări what și which pot fi folosite și în combinație cu substantive, de exemplu, deci plus noun, plus substantiv, pe modelul care culoare sau ce culoare sau ce mărime sau ce tip de, etc. Iată și aici câteva exemple din care vom vedea din nou faptul că vom folosi which pentru situații când opțiunile de răspuns sunt mai reduse, când se subînțelege că avem de ales dintre 2, 3, 4 opțiuni. De exemplu, what color? Ce culoare? What size? Ce mărime? What make? Ce producător? Sau ce marcă? De exemplu, what color is the jacket? Ce culoare este jacheta sau geaca? What size is the jacket? Ce mărime este jacheta? What make is the jacket? Ce marcă este jacheta? În schimb, dacă avem de ales dintre 2, 3 sau 4 opțiuni, vom folosi which. De exemplu, ce culoare ai folosit? Roșu sau mov? Nu vom spune what color, ci vom spune which color. Which color did you use? Red or purple? Ce culoare tu ai folosit? Roșu sau mov? Which color did you use? Red or purple? Apoi, what poate fi însoțit de substantivele time, timp, cu sensul de oră, și day, cu sensul de zi. De exemplu, what time is it? Ce timp este? Cu sensul ce oră este? Cât e ceasul? What time is it? Sau what day is it? Ce zi este? Ce zi este astăzi? Sau alte substantive care îl pot însoți pe what sunt kind, sort, type, care toate înseamnă cam același lucru. Fel. De exemplu, what kind? Ce fel? What sort? Ce sortiment? What type? Ce tip? De exemplu, ce fel de slujbă vrei? Ce fel de meserie dorești? What kind of job do you want? Sau what sort of job do you want? Sau what type of job do you want? Ce tip de meserie vrei? Și încă un exemplu pentru un număr restrâns de opțiuni. Suntem cu cineva și dorim să-l întrebăm sau să o întrebăm care este mașina ta dintre cele înșirate acolo. Și întrebăm which car is yours? Care mașină e a ta? Se subînțelege dintre acele puține opțiuni pe care le vedem. Și el poate răspunde sau ea poate răspunde that sau that one, aceea. Deci, which car is yours? That one. Din nou, când ne referim la o persoană, avem o situație mai specială. Dacă în cazul în care întrebarea WH apărea individuală, deci neînsoțită de alte părți de vorbire, în cazul unei persoane foloseam who, ei bine, în cazul în care această întrebare WH apare în combinație cu altă parte de vorbire, nu-l vom folosi pe who când ne referim la persoane, ci vom folosi tot pe what, respectiv which, ca și în română de altfel, după cum vom vedea. Deci dacă întrebăm, de exemplu, what doctor did you see? Ce doctor tu ai văzut? Cu sensul ce doctor ai consultat? What doctor did you see? Sau dacă avem 2 sau 3 opțiuni, spunem which doctor? Pe care doctor?
Which doctor did you see? Dr. Jones or Dr. Wood? Pe care doctor l-ai văzut sau l-ai consultat? Pe doctorul Jones sau pe doctorul Wood? Deci în aceste cazuri nu vom folosi who, ci vom folosi what sau which. Ca și în română de altfel, nu vom spune cine doctor, ci vom spune ce doctor sau pe care doctor. Trecând la întrebarea how, aceasta are sensul de cum atunci când apare individual, respectiv cât de atunci când apare în combinație cu adjective sau adverbe. Prin această întrebare how, dorim să aflăm felul sau modalitatea în care se întâmplă ceva sau în care este cineva sau ceva. Probabil îl știm pe how din întrebarea how are you? Cum ești tu? Cu sensul de ce faci? Ce mai faci? How are you? Sau o altă întrebare cu how, cum a fost munca astăzi? Cum a fost la serviciu astăzi, de exemplu? How was work today? Cum a fost munca azi? How was work today? O întrebare pe care o putem pune după o zi de muncă cuiva. Sau, cum ai venit tu aici? Cu ce ai venit tu aici? How did you come here? Cum tu ai venit aici? How did you come here? Răspunsul poate fi by car, de exemplu, cu mașina. Referitor la pronunția acestui how, observăm că acest O din mijloc este pronunțat A, iar acest W de la sfârșit este pronunțat U. How. Haideți să vedem și câteva exemple în care how apare în combinație cu adjective. De exemplu, adjectivul tall, înalt. Când dorim să întrebăm pe cineva cât este de înalt sau cât este de înaltă, vom spune how tall, cât de înalt sau cât de înaltă. Sau, pe același model, dacă dorim să întrebăm pe cineva cât de bătrân sau cât de în vârstă este, vom folosi adjectivul old, care înseamnă bătrân, în sensul de în vârstă. How old, cât de în vârstă. Iată două exemple de întrebări. How tall is your brother? Cât de înalt este fratele tău? Sau how old is your brother? Cât de bătrân? Sau ce vârstă are fratele tău? După același model, how poate fi însoțit de adjective precum big, mare, sau heavy, greu. De exemplu, how big is her suitcase? Cât de mare e a ei valiză, valiza ei. Sau how heavy is her suitcase? Cât de grea este valiza ei. Și în final, how poate să se combine și cu adverbe. De exemplu, cu adverbul far, care înseamnă departe. How far, cât de departe. De exemplu, cât de departe este stația, stația de tren, de exemplu, sau de autobuz. How far is it to the station? Cât de departe este până la stație. How far is it to the station? Sau putem să-l combinăm pe how cu adverbul long, care înseamnă lung. Aici în sensul de lungime de timp, de durată. How long, cât de lung, cât de mult timp. How long have they been married? Cât timp ei au fost căsătoriți. Sau, o traducere mai potrivită în românește, de cât timp sunt ei căsătoriți. How long have they been married? Alte combinații pot fi how și adverbul often, care înseamnă des, adesea. Și atunci, how often înseamnă cât de des. De exemplu, how often do the buses run? Cât de des circulă autobuzele. Aici avem verbul run, care în mod normal înseamnă a alerga, dar cu sensul de a circula. How often do the buses run? Încă o precizare, acest often îl putem întâlni și sub pronunția often, ceva mai rar însă. Deci how often sau how often do the buses run? Și o altă combinație între how și much, care înseamnă mult. De exemplu, how much, cât de mult. Folosim această expresie când ne referim mai ales la costuri, la bani. How much did you spend yesterday? Cât de mult tu ai cheltuit ieri? How much did you spend yesterday? Să recapitulăm, în această lecție video am discutat din nou despre întrebări, questions, mai precis despre întrebările what și which și how, folosite atât individual cât și în combinație cu alte părți de vorbire. La final vă invit să exprimați în engleză enunțurile propuse la început. Vi le reamintesc. Ce fel de mașină vrei? Ce culoare preferi, roșu sau mov? Cât de înalt ești? Deci, apăsați butonul de pauză, rezolvați exercițiul, după care reapăsați play pentru a vedea și a asculta variantele corecte.
Good luck! Succes! Variantele corecte sunt: What kind of car do you want? What kind of car do you want? Which color do you prefer? Red or purple? Which color do you prefer, red or purple? How tall are you? How tall are you? În speranța că cele prezentate în această lecție video vă sunt de folos în studiul limbii engleze, vă mulțumesc pentru vizionare, vă aștept în continuare pe canalele noastre EnglishEngleza și EnglishEngleza 2 pentru noi lecții video. Vă invit să ne dați un like, un share sau să vă abonați la canalul nostru în caz că apreciați ceea ce vedeți, iar până data viitoare vă doresc all the best, toate cele bune. Goodbye!